dintre cele mai importante aspecte ale vieții sunt liniștea și siguranța. De asta se ocupă în principal Poliția Română. De aceea, așa cum v-am obișnuit, periodic invit în fața dumneavoastră cele mai avizate persoane și personalități gata să răspundă tuturor întrebărilor. Și spun bună seara cu mulțumiri pentru transparență și disponibilitate domnului Chestor Ionuț Dana, inspector șef al Inspectoratului de Poliție Județean Giurgiu. Bună seara, domnule Chestor. Bună seara. Mulțumesc tare mult pentru disponibilitate, pentru că știu cât de ocupați sunteți, și pentru transparență. Acum, eu v-am pregătit un set de întrebări la care oamenii așteaptă răspuns. Unele, așa, mai informale, de informație, și altele poate incomode sau delicate. Dar înainte de toate aș vrea să ne vorbiți despre situația operativă, pentru că eu discut puțin în termeni cu dumneavoastră și cei ce ne urmăresc știu că sunt apropiată de Poliția Română, nu de ieri, de azi, de când m-am născut, și am deprins termeni, înțeleg situația din perspectiva polițistului, din perspectiva conducerii, din perspectiva angajatorului, din perspectiva sindicalistului și așa mai departe. De aceea, aș vrea să ne vorbiți înainte de toate despre situația operativă din IPJ Giurgiu. Cu alte cuvinte, ce s-a mai întâmplat prin județ? Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Știu că sunteți alături de noi, nu numai dumneavoastră. Am constatat că majoritatea celor care reprezintă presa din județul Giurgiu și nu numai din județul Giurgiu a fost alături de noi de fiecare dată, au prezentat situațiile, cazurile pe care noi le-am făcut publice, au fost prezentate într-un mod corect, s-au cerut de fiecare dată puncte de vedere, au fost și punctele noastre de vedere luate în considerare, au fost atunci când au fost elaborate anumite comunicate, anumite articole de presă. Simțeam și noi nevoia să venim în fața telespectatorilor și în fața cetățenilor pentru a prezenta fenomenele, situația operativă din județul nostru, ce s-a mai întâmplat în ultima perioadă. Ați văzut că am avut și proteste ale sindicatelor. O să discutăm și despre asta, da. Am avut aceste proteste ale sindicatelor, am avut mai multe evenimente care au fost prezentate în spațiu public, în mass media centrală, în mass media locală, și cred că era necesar să fac și eu câteva precizări, câteva lămuriri, astfel încât cetățenii noștri ai județului să înțeleagă cam care mai este atmosfera de lucru în Inspectoratul de Poliție al județului Giurgiu, și nu numai atmosfera de lucru, cât problemele sesizate de cetățeni și constatate de noi. Am constatat eu și colegii jurnaliști, este părerea mea și am senzația că mi-o împărtășesc colegii jurnaliști, aveți o comunicare foarte bună, departamentul comunicare, îl felicit pe ofițerul, pe doamna ofițer de acolo, pentru cum comunică, pentru disponibilitate, pentru cum ne răspunde cât de repede și așa mai departe. Pe de altă parte însă vă întreb, sunteți mulțumit de cum, de feedback-ul din partea presei, de cum sunt transmise informațiile către giurgiuveni, de către presa din Giurgiu? Da, pot să spun că sunt mulțumit. Cred că, așa cum am spus, e prezentat corect. Totul e prezentat corect. Asta e cel mai important. Sunt prezentate punctele de vedere, toate punctele de vedere. Am văzut că cei care prezintă materiale de presă în legătură cu ceea ce înseamnă Inspectoratul Județean de Poliție își culeg informații din toate zonele de interes. Eu cred că începem să avem o relație din ce în ce mai bună. Avem o relație corectă, a fost corectă din prima zi în care eu am venit la Giurgiu. Sper să avem în continuare aceeași legătură, aceeași comunicare. Să intru în subiectele care interesează, aș vrea să spun că de la începutul anului în județul nostru, din punct de vedere al criminalității, al infracționalității, situația cunoaște o ușoară îmbunătățire. Și voi prezenta câteva date concret în legătură cu infracțiunile care ne sunt nouă sesizate. Nu voi vorbi în emisiune numai despre infracțiuni, voi vorbi și despre partea
contravențională, partea preventivă a activității noastre și tot ceea ce am făcut noi în ultima perioadă. Vă rog. Aș vrea să vă spun că am constatat o creștere a numărului de infracțiuni sesizate de la începutul anului. Mă refer aici la primele, la 10 luni din 2023. Avem o creștere de undeva 5% în ceea ce privește infracțiunile sesizate. Nu e ceva îngrijorător pentru noi, însă tratăm cu maximă seriozitate și cu maxim interes această creștere a numărului de infracțiuni. Nu e o creștere foarte mare, însă nu ne îngrijorează. Avem undeva înregistrate de la începutul anului în jur de 7.000, puțin peste 7.000, 7.100 de infracțiuni, să spunem, sesizate. În majoritatea lor, o să zic că sunt infracțiuni, 50% dintre ele sunt infracțiuni contra persoane. Pentru că avem această problemă pe care am spus-o de fiecare dată cu violența. În zona aceasta. Și chiar v-aș ruga să subliniați din nou. Am să spun, pentru fiecare gen de infracțiuni în parte, am să dau câteva detalii, motivele, cauzele care favorizează acest număr de infracțiuni și modalitatea în care noi contracarăm creșterea numărului de fapte ilegale, fapte penale. De exemplu, violența în continuare e o problemă. Avem peste 2000 de, în jur de 2100 de infracțiuni comise cu violență. Mă refer la loviri și alte violențe. Violența asupra membrilor de familie. Avem o creștere de la 800 de infracțiuni anul trecut în 10 luni. Anul acesta avem undeva la 850 de infracțiuni în primele 10 luni. În continuare, violența asupra membrilor de familie e o problemă. E o problemă gravă, e o problemă pe care o constatăm. Nu reușim să contracarăm așa cum ne dorim. De la 1 ianuarie, după cum știți, vom intra și în acel program de... Ajungem și acolo, da. Program de supraveghere electronică cu montarea brățărilor, dar va fi un subiect separat. Sperăm noi ca prin această modalitate de supraveghere a agresorilor, a autorilor de astfel de infracțiuni, să reușim oarecum să temperăm violența din județ. Majoritatea infracțiunilor sunt comise pe fondul consumului de băuturi alcoolice, așa cum am spus de fiecare dată. Consumul de băuturi alcoolice, modalitatea în care cetățenii județului înțeleg să-și facă dreptate, să... Preponderent în zona rurală? Sau care ar fi... Să știți că nu numai în zona rurală, dar într-adevăr, în zona rurală, având în vedere că avem mai mulți cetățeni care au domiciliile în zona rurală, acolo avem majoritatea infracțiunilor comise cu violență asupra membrilor de familie. Așa cum spuneam, în continuare, în 24 de ore înregistrăm undeva la 3-4 astfel de evenimente. În continuare, avem vătămările corporale săvârșite de către conducătorii auto. Sunt infracțiuni din culpă, sunt ceva mai multe. În continuare se săvârșesc foarte multe infracțiuni la codul rutier. Constatăm la fiecare 24 de ore 2-3 infracțiuni de conducerea autovehiculelor sub influența băuturilor alcoolice. Avem și constatări pe ceea ce înseamnă conducerea autovehiculelor sub influența substanțelor psihoactive, unde de la începutul anului avem, cred că în jur de aproape 90 de infracțiuni, dacă nu chiar am trecut de 90 de conducători auto sub influența substanțelor psihoactive. Infracțiunile contra patrimoniului. Aici avem o scădere a acestor infracțiuni. Infracțiunile contra patrimoniului reprezintă undeva la 30% din ceea ce se înregistrează în primele 10 luni. Avem o scădere, încep să scadă infracțiunile contra patrimoniului, încep să scadă infracțiunile de furt, adică în acest an avem undeva la 900, peste 900 de infracțiuni, 900 și ceva de infracțiuni de furt. Ceva mai puține decât anul trecut, când am avut peste 1000 de infracțiuni de furt în primele 10 luni. De asemenea, scad furturile din locuință, scad furturile din societăți comerciale, furturile din anexe gospodărești, furturile din locuințele din zona rurală, scad furturile din buzunare. Cărui fapte îi datorăm asta? Cred că... Vorbim despre patrulele de poliție, vorbim despre... Putem lua în calcul strategii și faptul că de...
Am avut mai mulți polițiști în stradă care desfășoară aceste activități de patrulare, de intervenție la eveniment. Cred că am avut și o fermitate crescută în ceea ce privește măsurile preventive luate față de autorii unor astfel de evenimente. De asemenea, mai constatăm că există o ciclicitate în ceea ce înseamnă creșterea unor infracțiuni pe anumite genuri, în sensul că din când în când, în momentul în care sunt puși în libertate cei care au fost condamnați pentru anumite infracțiuni, undeva la 3-4 ani avem anumite creșteri pe anumite genuri de infracțiuni. Asta am constatat noi în timp. Dar eu cred că scăderea numărului furturilor o datorăm fermității colegilor polițiști, bineînțeles, și a intervenției parchetului, în sensul că am avut mai multe măsuri preventive și atunci cred eu că oarecum autorii de infracțiuni, cei care obișnuiesc să comită astfel de infracțiuni, ocolesc anumite zone ale județului nostru unde în trecut aveam aceste probleme. În ceea ce privește infracțiunile la siguranța circulației pe drumurile publice, așa cum spuneam, în continuare avem un număr mai mare de infracțiuni. Ne îngrijorează modul în care cetățenii județului conduc autovehicule. Toleranța în trafic aproape că lipsește cu desăvârșire. Adevărat. Avem foarte multe evenimente pe drumurile naționale. Avem cele două drumuri naționale importante, drumul național 5, drumul național 6. Avem și mai mulți morți în accidentele rutiere. Și repet, e o problemă de educație și de toleranță. Așa cum am mai spus-o, poate că e necesar ca să începem această educație rutieră cu copiii de la școală, pentru că e clar că suntem lipsiți de orice formă de toleranță față de ceilalți conducători auto, de participanții la trafic. În fiecare zi avem accidente cu răniți, avem accidente și pe drumurile județene. Da, era la un moment dat, exista o propunere de amplasarea unor panouri cu imagini din cele mai cumplite accidente, astfel încât omul să conștientizeze atunci când apasă pedala de accelerație. E o formă de prevenire a accidentelor de circulație. Da, ar fi văd că nu. Încercăm să prevenim prin utilizarea radarelor. Da. Încercăm să prevenim prin folosirea acelor aparate care testează valoarea alcoolului sau prezența alcoolului în sânge. Organizăm tot felul de astfel de acțiuni pe drumurile județului. Poate că ne-am dorit să fim mai mulți, poate că ne-am dorit să fim mai mulți prezenți în stradă cu aceste aparate. Asta e o problemă. Însă nu, activitatea noastră nu constă numai în a testa conducătorii auto dacă au consumat alcool. Avem o problemă pe drumul național, ce știm foarte bine, cu aceste cozi de camioane. Pe ieșirea din țară. Avem polițiști blocați la dirijarea acestor camioane pentru că avem anumite probleme la intersecția cu drumul național care merge la către Vamă, la către Călăraș. Ah. Avem acolo la intersecția Frătești, da, Bibița. Avem anumite probleme în aceste intersecții și trebuie să asigurăm cu echipaje de poliție aproape permanent pe timpul cât avem coloanele de tiruri. Infracțiunile stradale, la fel, se mențin într-un număr la fel de, nu știu dacă e semnificativ, sunt în jur de 1000 de infracțiuni stradale. Anul acesta, în primele 10 luni, avem mai puține infracțiuni stradale, cu vreo 50 de infracțiuni stradale. Cu 50 de infracțiuni stradale mai puține decât primele 10 luni de anul trecut. Și dacă detaliem puțin, infracțiunile stradale înseamnă tâlhării? Tâlhările stăm mult mai bine decât anul, avem la așa, jumătate față de anul, da, trecut. Avem mult mai puține tâlhării. Nici distrugere? Da, sunt infracțiunile care se comit pe stradă. Să zicem infracțiunile din spațiu public, acolo unde noi suntem direct implicați, în sensul că putem să prevenim prin patrulare comiterea unor astfel de fapte ilegale. De asemenea, am constatat că avem mai puține infracțiuni comise de autori necunoscuți în primele 10 luni. Dacă anul trecut aveam undeva la 1600, anul acesta mergem către 1500 de asemenea infracțiuni cu autor necunoscut. Una peste alta, ușor-ușor stopăm un trend care la începutul anului era destul de
să zicem, agresiv în ceea ce înseamnă creșterea numărului de infracțiuni. Ne-a îngrijorat în prima perioadă, în prima jumătate a anului, faptul că nu putem să stopăm acest trend al creșterii numărului de infracțiuni. S-au mai temperat undeva în zona în vară și acum zic eu că până la finalul anului, oarecum, vom avea o imagine clară, completă, a ceea ce înseamnă criminalitate în județul nostru. Și pentru că orice cetățean responsabil, precum majoritatea, da, își dorește o poliție eficientă, e nevoie de, într-adevăr, de eficientizare în primul rând și asta se întâmplă prin modernizare, nu-i așa? Pregătirea lucrătorilor și la aspectul modernizare aș vrea să ne vorbiți despre monitorizarea electronică atât de așteptată de cetățenii responsabili. Da. Și poate și de polițiști, pentru sigur, că... Sigur, noi ne-am pregătit din acest punct, din punct de vedere al asigurării logistice, am înființat un dispecerat. A, deci e nevoie de o pregătire specifică pentru implementarea acestei monitorizări electronice? De la 1 ianuarie, județul nostru, alături de alte 18 județe, intră într-un proiect pilot de pe ceea ce înseamnă monitorizarea electronică a agresorilor. Agresorilor care comit infracțiuni în familie, ca să înțeleagă toată lumea. Ce se întâmplă? Se întâmplă că următorul lucru, în momentul în care se emite un ordin de protecție de o instanță judecătorească, agresorul și persoana vătămată vor primi, li se vor monta brățări, vor primi niște telefoane mobile, care, iar activitatea lor, într-un fel, va fi monitorizată de un dispecerat înființat special pentru agresor și pentru victimă. Adică, în orice moment, colegii mei... În cadrul ordine publică? La ordine... Cine se va ocupa? Este un dispecerat care, de sine stătător, un dispecerat separat, specializat, care urmărește, efectiv, activitatea agresorului și activitatea victimei. Practic, colegii mei urmăresc ca nu cumva agresorul să se apropie la mai puțin de ceea ce prevede ordinul judecătoresc. Și cine? Agresorul poartă... Agresorul poartă brățară, iar victima poartă are un telefon. Ambii au câte un dispozitiv. E adevărat că, de fapt, victima are telefon, iar agresorul poartă brățară. În momentul în care se va apropia la picior, o distanță... Nu? Da. În momentul în care se va apropia la o distanță mai mică decât cea prevăzută de ordinul judecătoresc, atunci colegii mei din dispecerat vor observa acest lucru și vor trimite o patrulă de intervenție care efectiv va fi prevăzută, dedicată acestui tip de faptă ilegală. Și dacă cineva încalcă această hotărâre a instanței de a nu se apropia, care sunt consecințele? Duce patrula și... Avem frecvent încălcări, are ordinele de protecție. Da. Avem dosare penale întocmite, practic e o infracțiune. Avem constatate foarte multe astfel de infracțiuni, inclusiv măsuri preventive. Cred că ieri am avut ultima măsură preventivă, un mandat de arestare preventivă pentru un astfel de agresor care a încălcat ordinul de protecție. Era curios dacă merge brățara. Încă nu avea brățară, pentru că noi, după data de 1 ianuarie vom monta brățări. Dar avem frecvent asemenea infracțiuni comise de agresori. Încălcarea acestui. Încalcă ordinele și merg în apropierea victimei. Victimele ne sesizează de cele mai multe ori și atunci intervenim și luăm măsuri. Deci de la 1 ianuarie vom intra în acest program de monitorizare electronică. Am înființat dispeceratul, am pregătit polițiștii dedicați acestui dispecerat, au făcut o pregătire specială la dispeceratul Poliției Capitalei cu specialiștii. Poliția Capitalei deja este în acest sistem de monitorizare electronică. Eu sper să nu avem nicio problemă și mai avem o problemă, județul nostru fiind un județ de frontieră, avem punctul de frontieră. Noi vom avea mult mai multe probleme sau vom fi implicați în mult mai multe situații în ceea ce privește montarea, demontarea acestor brățări agresorilor, pentru că vom avea agresori care vin din alte județe și care vor dori să iasă din țară, să vom avea agresori sau cei care sunt... Deci dacă posesorul de brățară vrea să plece, nu are restricție de a părăsi țara, evident, vrea să părăsească țara, vine, îi dați brățărica jos,
se întoarce și pe aceea vine să-i puneți brățărica și se duce acasă. Da, vom avea, avem astfel de situații. Păi și cu brățara de ce nu pleacă? Pentru că monitorizarea electronică se face numai pe teritoriul României. Da, da. Nu, mă gândeam că poate nu încurc așa de tare, dar e vorba de statul în care... Da. Foarte interesant, de-abia aștept. Și tot despre eficientizarea structurii, domnule Chestor, modernizarea ei, logistica este extrem de importantă și un pas important l-ați făcut prin trecerea poliției municipale, clădirii, vă rog să spuneți noastră, din ograda Academiei de Științe Economice în ograda Poliției Române. Sau modernizarea se întâmplă permanent, să zic așa. De la uniformă, pentru că primim, anul acesta am primit și noile uniforme, parte din noile uniforme. Uniforma de reprezentare. Sunteți mulțumit, eu vă întreb, de materialul din care sunt confecționate uniformele? Da, eu, de exemplu, port o ținută de reprezentare. Colegii mei care lucrează în operativ în teren, da, cei de la ordine publică și cei de la poliția rutieră, au primit uniforma de intervenție, uniformă de serviciu. Uh-huh. Care e cu totul din alt material, are cu totul alt format, se poartă altfel, este mult mai lejeră și este adaptată pe ceea ce înseamnă intervenție. Modelul nou de uniformă. Da. Sunt colegii mei pe care îi vedeți în teren, cei care vin de la școlile de poliție deja primesc această uniformă din școală, iar cei care lucrează în birouri, cei care sunt structuri de suport, da, în majoritate au primit aceste ținute de reprezentare. Deci ăsta este un capitol din ceea ce înseamnă modernizare. Am primit în cursul anului, am mai primit 4 autoturisme pentru poliția rutieră BMW. Am realizat un reportaj. Avem 6 asemenea autoturisme în acum? Județ. Da, avem 5 la Giurgiu, 1 la birou municipal, 1 la Mihăilești și 4 la serviciul rutier, la birouri drumuri naționale și europene. Încă nu am reușit să transmitem un autoturism BMW la Bolintin Vale. Ce se întâmplă? Aceste autoturisme sunt achiziționate printr-un proiect european și ele efectiv sunt repartizate în zonele unde se comit, unde se întâmplă mai multe accidente. Și nu putem să mergem în zona Bolintin pentru că acolo, în cercetările care s-au făcut în momentul în care s-a pornit proiectul, Bolintinul nu reprezenta un punct nevralgic, o zonă vulnerabilă din acest punct de vedere. Într-un viitor, nu foarte îndepărtat, vom mai primi auto speciale de patrulare. Tot marca BMW? Auto speciale de teren. Vom primi, cred că la începutul anului viitor. Noi le așteptăm, vor fi repartizate și către zona de nord a județului. Ei au deja auto speciale de patrulare. Combustibil? Nu s-a pus problema. Nu s-a pus problema. Pentru că e un aspect important. Știți că înainte se plângeau, n-avem, nu... Ce se întâmplă? Avem combustibil atât cât este nevoie. Vă trebuie, da. Nu e nicio problemă. Dacă au fost, nu știu, mici neclarități care au... A fost vorba de câteva ore, dar avem combustibil. Zic eu că avem tot ce ne trebuie. Un alt capitol al modernizării înseamnă și anumite materiale care fac parte din dotarea, componentele, a ceea ce înseamnă ce trebuie să aibă un polițist de stradă, un polițist de intervenție. Mai avem o altă, să zicem, componentă a modernizării, o reprezintă proiectul finanțat din banii europeni. Este un proiect în valoare de 7 milioane de care am mai vorbit. E vorba de reabilitarea clădirii, fostul sediu al Inspectoratului Județean. Practic, suntem în ultimă fază a executării. Am executat undeva la aproape 70% din acest proiect. Am efectuat plăți eligibile peste 60%, dacă nu mă înșel. Cred că astea erau ultimele date din săptămâna precedentă când am efectuat ultimele plăți. Noi trebuie să recepționăm această clădire până la finalul anului. Mai avem o... Și acolo cine își va desfășura activitatea? Structuri operative ale inspectoratului, care acum își desfășoară activitatea în fostul sediu al Poliției Municipale din Gheorghe Doja. Ele vor merge înapoi în acea clădire. Da. O reușită după da. Un an, de fapt după 3 ani, în urmă cu 3 ani, s-a dorit
trecerea clădirii Poliției Municipale din alei în patrimoniul inspectoratului. E o clădire care are o valoare destul de mare. Acea clădire a aparținut Academiei de Științe Economice. Am reluat această procedură în urmă cu aproape un an și am reușit anul acesta prin hotărâre de guvern, nu de mult timp, să o trecem, a fost emisă hotărârea de guvern prin care această clădire va intra în patrimoniul Inspectoratului de Poliție. Practic este clădirea Poliției Municipale și sediul Serviciului de Înmatriculări și Permise de Conducere, acolo unde cetățenii județului susțin testările, examenele auto, examinările auto, unde se eliberează documentele, permisele de conducere, certificatele de matriculare. Repet, e firesc ca și cetățenii să beneficieze de servicii de calitate, da, și polițiștii noștri, polițiștilor să le fie asigurat confort. Practic, trecând această clădire în patrimoniul inspectoratului, putem să reparăm, putem să investim. Da, nu e în cea mai bună stare. Nu e în cea mai bună stare, tocmai pentru că nu am putut să, da, să realizăm acest lucru. Eu zic că e un lucru... E mare lucru că ați reușit să... E un lucru important că avem o asemenea clădire, da, în patrimoniul inspectoratului. Da. Nu știu dacă s-ar mai fi putut reuși vreodată construirea unei astfel de clădiri. Am găsit înțelegere la Ministerul Afacerilor Interne, la Ministerul Justiției, la Ministerul Învățământului. A fost o procedură mai lungă, dar am reușit să introducem clădirea în patrimoniul inspectoratului. Am mai construit două posturi de poliție modulare. Le-am recepționat. Urmează să facem plata și să le racordăm la utilități la Bucșan și la Singurând. Din păcate, nu avem utilități în toate localitățile județului. Avem o problemă pentru că nu avem apă și canalizare în anumite localități. Știți că problema toaletelor rămâne. Da, e deja... Nu am reușit să facem mare lucru anul acesta pe posturile de poliție pentru că am avut ceva dificultăți în ceea ce privește elaborarea unor caiete de sarcini. Am fi dorit să renovăm anumite posturi de poliție, am renovat foarte puțin din ceea ce ne-am propus. Am găsit o variantă până la urmă, în următoarea perioadă vom achiziționa niște toalete mobile pentru posturile de poliție care nu au toalete și la începutul anului, cel mai târziu, vom achiziționa și servicii de vidanjare. Deci avem deja caietul de sarcini publicat și urmează să achiziționăm aceste toalete pentru posturile de poliție care tot nu au bine toaletele așa, da, cum ar trebui, da, și pentru clădirile noastre ale inspectoratului vom pune toalete pentru cetățenii care se prezintă la, da, la ghișee în relația cu poliția. Da. Cred că e o mare problemă. Da, e un pas spre civilizație, spre... Așa este. Voiam să vă întreb acum, nu știu, autoritățile locale se pot implica în aceste probleme? Adică la postul de poliție rural, undeva într-o comună, cu WC-ul în fundul curții, cum știm, da? Dacă primăria vine și zice, domne, vrem să ne implicăm, are voie? Avem o colaborare foarte bună cu autoritățile locale. Da. Din toate punctele de vedere, ăsta e punctul meu, este părerea mea. Da. Sigur că avem primării care ne-au susținut și ne-au pus la dispoziție. Eu atâta v-am întrebat, dacă au voie. Au voie, ne-au pus atunci, la dispoziție. Atunci, dacă există astfel de primării, de posturi de poliție din mediul rural, să le fie rușine primarilor. Acesta este punctul meu de vedere. Înțelegem. Sunt situații în care primăriile ne-au pus la dispoziție clădiri și pe baza unui contract de unui contract noi ne desfășurăm activitatea, da, într-o clădire a unei primării, da, și avem situații în care primăria nu poate să investească pentru că e clădirea noastră. Da. Și ca să înțeleagă toată lumea de ce nu sunt toalete la posturile de poliție. Ele au fost, posturile de poliție care aparțin Ministerului Afacerilor Interne au fost construite în urmă cu foarte mulți ani. Da. Și o problemă, pentru că așa au fost intabulate în cadastru, cu această formă, fără toaletă. E foarte greu să pot să investesc, să construim toalete în incinta unui post de poliție, pentru că trebuie să luăm... Da, da, din spațiul de lucru... De intabulare, da, de... Nu, și până la urmă și spațiul de lucru, pentru că ele sunt mici, am văzut cum arată... Da, am reușit în anumite situații, am reușit să rezolvăm această problemă, dar recunosc că sunt posturi de poliție unde nu, efectiv, nu putem să facem acest lucru. Și mai aveam această problemă cu lipsa apei și a canalizării în anumite localități. Da. Deci, noi trebuie să ne raportăm la toate aceste lucruri. Să vă adaptați în funcție, da, de fiecare situație. Da, e greu. Nu spun că e imposibil, însă e o chestiune care este de durat. Da.
Resursa umană, domnule Chestor, e o problemă cu care se confruntă poliția română și nu de ieri, de astăzi. Acum nu știu dacă școlile de poliție fac față să cu tinerii polițiști. Știu că termină acum o promoție la școala de agenți de poliție de la Câmpina Vasile Lascăr. Așteptați și la Giurgiu. Așteptăm și la Giurgiu. Deja ne-au fost repartizați 31 de polițiști începând de luni. Ce înseamnă? Din 27. Pentru IPJ, 31 de. Bine, trebuie inițiați, trebuie, îi vinde pe băncile școlii, intră în tutelă. Depinde cu ce ne comparăm. Sunt județe care au primit mult mai puțin, județe care au primit ceva mai mult. Și Giurgiu cum a primit? 31 de polițiști. Adică mult puțin față de... De fiecare dată ne dorim mai mult. Mai mulți. Ne dorim mai mulți. Dacă aveam un deficit, însă un lucru îmbucurător, am primit din coșul Ministerului Afacerilor Interne, am primit 89 de funcții de pentru posturile de poliție rurale, pentru secțiile de poliție rurale. Am primit funcții de ofițer și funcții de agenți de poliție. Deci, statul de funcție al inspectoratului s-a mărit. Da. S-a mărit. Vom primi cei 31 de polițiști. Am mai primit 2 ofițeri care au reușit să promoveze examenele de trecere în corpul ofițerilor. Sunt ofițeri de la alte județe și să știți că un lucru îmbucurător, agenții noștri de poliție din județ s-au reușit la Academia de Poliție, agenți de poliție, au reușit la masteratul profesional care durează un an și după un an vor reveni la... Cunoaștem un caz, un fost coleg de la televiziune. Da, este... Și după un an sperăm ca acești colegi să revină în inspectoratul de poliție al județului Giurgiu. De asemenea, am căutat de fiecare dată să aduc giurgiuvenii acasă, cum se spune, să identific polițiști în alte județe care sunt din Giurgiu, care nu au prins repartiție și să-i aduc în rândurile polițiștilor din inspectorat. Aveți și care sunt din... Dumneavoastră doriți să-i aduceți pe giurgiuvenii acasă, alții probabil la rândul lor vor să plece către casă, aveți înțelegere, deschidere sau vă pliați strict pe situația... Sunt situații, sunt cazuri sociale, sunt niște situații peste care nu poți să treci și care nu te pot... Uman. Nu au cum să nu te miște. Da. Avem colegi, de exemplu, care... Vă dau exemplu, avem o colegă, polițist, criminalist, care va pleca după data de 1 ianuarie, va pleca acasă, este de undeva din Baia Mare. Oh. La repartiție, specialitatea colegii noastre a fost polițist criminalist, a fost o singură clasă de polițiști criminaliști, un loc a fost scos la repartiție de la IPJ Giurgiu. Vă dați seama, e destul de complicat. Da. Și mai ales dacă în spatele colegii noastre mai sunt și alte probleme sociale. Da. Adică ar fi inuman să nu înțelegem mă bucur acest dacă lucru. Și nu e numai cazul ei. Aveți această abordare. Să știți că avem mai multe situații în care înțelegem ca polițiștii, colegii noștri, să meargă mai aproape de familie. Avem destul de multe asemenea situații. E adevărat, ne-am dorit să nu avem aceste situații, ne-am dorit să fie toată lumea mulțumită, să fie toți colegii noștri mulțumiți, să le dăm drumul să meargă toți acolo unde își doresc. Dar să știți că, în general, nu ne-am opus evoluției. De multe ori colegii noștri promovează, poate în alte părți, sau alți colegi. De exemplu, am adus la secția 2 Comana, avem împuternicit un coleg pe care l-am transferat de la Poliția Capitalei și este împuternicit pentru o perioadă limitată de timp ca șef al secției 2 Comana. L-am identificat în rândurile polițiștilor din Capitală și să zicem că l-am adus acasă, a fost și o evoluție. Și îi place? Bineînțeles că îi place, a fost o evoluție pentru el în carieră. Deci suntem foarte atenți și cu aceste chestiuni. De asta fac un apel către giurgiuveni să meargă către școlile de poliție și să... Chiar ne-am bucurat pentru că în ultima perioadă din ce în ce mai mulți cetățeni tineri din județ reușesc la școlile de profil ale Ministerului Afacerilor Interne. Da, trebuie făcut lobby puternic, pentru că la un moment dat nu mai priveau. Acum nu știu dacă visează să fie polițiști, își doresc o stabilitate, o carieră, cine știe, dar să dea Dumnezeu să avem polițiști buni și curajoși. Să știți că am văzut în exercițiul funcțiunii, e o speță în care am fost direct implicată și i-am văzut pe cei mici. Era și un avocat acolo, avocatul celeilalte părți, ca să zic așa, care încerca să intimideze cumva. Extraor, impecabili au fost tinerii, impecabili.
Da, avem speranță. Și fiindcă vorbiți atât de frumos despre polițiști și empatizați cu situațiile astea delicate, vreau să ne spuneți despre relația cu sindicatele. Care este relația noastră cu sindicatele? Pentru că știm că au protestat, nu știu ce formă de protest, nu știu, grevă, habar n-am. N-am văzut foarte mulți lucrători, cât pensionari ieșiți din sistem, care nu mai puteau de grijă a colegilor mai tineri și au venit să sufle cu goarna în fața IPJ sau la prefectură. Eu am discutat și am să vă spun imediat, am discutat și cu doamna prefect, am avut nevoie de un punct de vedere și am aflat și punctul dânsei de vedere, poziția în această problemă, dar am înțeles că domnii polițiști nu își doresc un program de lucru de 8 ore, mă rog, spuneți dumneavoastră, 8 cu 12, 8 cu nu știu da, ce. Doream să fac anumite precizări în legătură. Vă rog, e foarte important. S-a întâmplat în ultima lună în municipiul Giurgiu, cetățenii au observat că pe trotuar... Și au fost prinși dormind în post, adică vă spun eu, doamnelor și domnilor, au fost polițiști prinși dormind în post și nu era... cred că 3 dimineața, sau... Bine, nu... Am să vă spun de la ce a plecat această nemulțumire a reprezentanților organizațiilor sindicale. Da. Cu care, de altfel, bănuiesc că aveți o relație... Avem o relație de comunicare. Avem o relație corectă de comunicare. Da. Individual comunic cu fiecare lider în parte. Când au probleme, vin, discutăm. Cum este și normal. Tocmai pentru ce că... vă spuneam mai devreme în legătură cu anumiți colegi care trebuie să plece, care au anumite probleme sociale sau care trebuie promovat, să știți că de multe ori discutăm și cu organizațiile sindicale și spre surpriză la multora care nu știu, de multe ori, nu de foarte multe ori, dar de câteva ori liderii sindicali mi-au oferit soluții pentru numirea în anumite posturi, în anumite funcții a unor colegi. Țineți cont. Bineînțeles că țin cont. Foarte bine. Despre ce s-a întâmplat? În luna septembrie am analizat împreună cu șefii structurilor operative din inspectorat activitatea polițiștilor de stradă. Activitatea polițiștilor de stradă înseamnă ordine publică și poliție rutieră în special. Și am ajuns la concluzia că acest program de 12 ore practicat sau care a fost în vigoare la noi la inspectorat, nu dă rezultate scontate. Sau nu e ceea ce ne dorim noi. Polițiștii sunt afectați de acest program de 12 ore. Noi ne-am dorit să avem mai mulți polițiști în stradă. Cetățenii ne-au semnalat de fiecare dată că întotdeauna. Asta este o problemă. Vrem să vedem polițiști în stradă. Exact. Adică, într-un program de 12 ore, un polițist vine la serviciu de mai puține ori decât 8 ore. Randamentul nu e același. Am avut și anumite probleme în care polițiștii ne-au sesizat faptul în timpul unor cercetări disciplinare că s-au simțit obosiți. S-au simțit obosiți în acest program de 12 ore. Personal, cred că 12 ore să lucrez ca polițist în stradă e foarte greu. Cumplit de greu. Adică cum ar dirija 40 de grade, da? Cum ar sta un polițist în intersecție, unde se fac lucrări sau în diverse situații sau în alte condiții extreme de iarnă și așa mai departe. Deci am avut polițiști care efectiv au clacat, nu au putut să ducă cele 12 ore până la capăt. Despre asta e vorba. Da. Da? Și pe timpul cercetărilor... Da, polițiștii pe care i-ați găsit dormind, ce au spus? Da, printre altele au motivat și acest lucru, că e obositor. Au fost sancționați disciplinar și în timpul cercetărilor disciplinar au spus, domnule, e foarte greu să lucrăm 12 ore și ne-am simțit obosiți, avem anumite afecțiuni. Am tras mai multe concluzii din toată chestiunea asta, printre care că e necesar să schimbăm și programul de lucru. Dar, repet, principalul fundament a fost faptul că avem nevoie de mai mulți polițiști din stradă. Ne-am consultat, am discutat, am chemat sindicatele și le-am prezentat intenția. Da. Oarecum a existat o nemulțumire. O nemulțumire pentru că, într-adevăr, prin acest program de 12 ore cu 24 liber, apoi 12 ore la serviciu, 48 de liber... Câștigau mai mulți bani. E adevărat... Primeau mai mulți bani.
nu discutăm de acest lucru. Au fost și voci care au spus că e posibil să piardă la salariu, dar noi nu ne facem programul să venim la serviciu în funcție de cât câștigăm, sau nu ăsta e scopul, să venim la serviciu să câștigăm mai mult. Scopul nostru e cu totul altul. Meseria e o meserie de vocație. Dacă nu vrei să fii polițist, mai bine nu mai stai în sistem. Da, atunci și-au invocat. Și au invocat că ei aveau mai mult timp liber și că le-am afectat programul. E posibil să fie, într-adevăr, programul, relația cu familia să fie afectate. Nu neg acest lucru. Însă, din punct de vedere legal, din punct de vedere al respectării, tot ceea ce înseamnă reglementare, legislație, ordin intern. Noi avem un statut al polițiștului care prevede foarte clar că regula este de 8 ore. Avem un ordin intern care reglementează mai departe faptul că 8 ore, regula este să lucrezi 8 ore și acolo unde conducerea consideră, după ce se consultă cu sindicatele, repet, a te consulta nu înseamnă să iei decizia care ți este impusă sau care este dorită de reprezentanții organizațiilor sindicale. S-ar putea să fie o confuzie pentru unii. Deci am ținut cont de tot ce înseamnă prevedere legală și am hotărât și am emis o dispoziție și am trecut la schimburi de 8 ore. Ce am constatat? Am constatat că, într-adevăr, putem să avem în anumite intervale orare critice, când noi avem mai multe sesizări, prin apelurile 112, avem mai multe evenimente, avem aglomerații în anumite puncte ale județului, avem nevoie de polițiști în anumite situații, avem nevoie de polițiști la școli, avem nevoie de la 1 ianuarie de mai mulți polițiști să intervină la aceste evenimente de violență domestică. Toate astea au fost luate în considerare atunci când s-a schimbat programul de lucru. Am avut mai multe discuții cu reprezentanții organizațiilor sindicale. Le-am explicat acest lucru. Am ținut cont de faptul că sunt cel puțin 25 de județe în România, de inspectorate de poliție, care își lucrează pe program de 8 ore. Mai sunt câteva județe care lucrează într-un sistem hibrid. Și din cunoștințele mele, sunt 2 județe care lucrează 100% sub acest program de 12 ore. Așa a considerat conducerea de acolo. Se adaptează pe situația din teren. Da. Ușor, ușor, colegii polițiști care lucrează în stradă au înțeles acest lucru. Vreau să vă spun că am vorbit cu doamna prefect, pentru că știu că reprezentanții sindicatelor au fost la dânsa cu această problemă. N-am înțeles de ce să transmită, ca și cum sindicatele n-ar putea transmite direct ministrului afacerilor interne. I-au spus problema, au spus chiar sindicaliștii, că știu că nu e nimic ilegal din ceea ce le solicitați, dar aia e. Și am, dânsa a considerat că trebuie să informeze Ministerul Afacerilor Interne. Am întrebat, i-am și spus, asta faceți, dacă asta trebuie să faceți, și a spus, nu trebuie, nu mă obligă nimeni să o fac, dar așa consider că trebuie. Așa a considerat dânsa. A fost alegerea domniei sale să ducă discuția, să trimită doleanța. Da, cred că sindicatele sunt libere să... Dar și dânsa e convinsă că n-ați convins nicio. Cred că sunt libere să spună punctul de vedere. Evident. Eu cred că li s-a respectat acest drept colegilor. Nu am intervenit în niciun fel. Repet, am avut discuții și individual cu reprezentanții sindicatului. Mai bine s-ar concentra pe salarii. Sunt lider pe care îi cunosc de 20 de ani, credeți. Eu, uitați, acum sunt sindicalistă. Când protestau pentru salarii, se duceau câțiva, vai de capul lor, în București. O să vă spun ceva. Ce n-am mai să spun acum? Ia. În legătură cu relația mea cu sindicatele. Și ar fi bine să spun asta, n-am spus. Vă rog. Anul trecut când am venit, erau niște drepturi salariale care erau neachitate. Și numai în județul Giurgiu. Sindicatele au venit și m-au rugat să achit aceste drepturi salariale. Mă rog, trebuia să beneficiem de un program informatic de la Ministerul Afacerilor Interne. Și să știți că am fost primul județ care am achitat aceste drepturi. Și știu și asta. Și să știți că acele drepturi au fost preluate, modelul sau faptul că noi le-am achitat. A fost preluat această chestiune a fost preluată și de alte județe. Acest lucru nu l-am spus niciodată, dar poate că pe această cale le reamintesc că am făcut acest lucru. Da, aș spune mai multe, dar... Așa că am o relație, zic eu, corectă cu sindicatul. Da. Știam și asta și e de preferat, pentru că nici sindicatele nu sunt degeaba. Acum, ei cer și
Na, că de-aia sunt sindicate, de-aia plătesc și ei o cotizație acolo de 25 de lei pe lună, trebuie să facă și sindicatele ceva. Și bine că fac, dar mie îmi pare rău că nu i-am văzut pentru salarii să iasă, pentru că toată lumea are așteptări de la poliție, dar dacă punem salariul unui polițist, lăsând la o parte sporul care îi se cuvine, e jenant. Toți sunt, uitați-vă, da, toți protestează. A fost o discuție vis-a-vis de orele suplimentare, că vor fi mai puține. Și am spus-o, recompensa pentru serviciu pe care îl oferim este salariu. Da. Nu neapărat mai multe ore suplimentare, mai mulți bani. Salariu, da. Strict ăsta care e. Ore suplimentare atunci când se impune. Că... Bineînțeles. Da. Un alt subiect peste care nu vreau să trec este corupția din cadrul poliției. Pentru că am avut cazuri și... La Giurgiu, un ofițer de poliție, vă rog să spuneți dumneavoastră, să da, nu spun avem un ofițer de poliție arestat preventiv, aflat în control judiciar cu interdicția de a-și exercita profesia în acest moment pe timpul cât este în faza de urmărire penală, prins în flagrant când lua mită. Da. Ofițer de poliție, mi s-a adus la cunoștință acest lucru, da, eu am sesizat parchetul competent și o voi face în continuare dacă mi se vor aduce la cunoștință astfel de lucru. Și nu e vorba numai de polițiști aici. Foarte bine. Da, acest lucru se întâmplă, suntem atenți, nu tolerăm în niciun fel această modalitate de a-ți exercita atribuțiile de polițist. E ilegal, e imoral, e cum vreți dumneavoastră. Eu sunt obligat să fac acest lucru. Așa este. Să sesizez pe cine e competent. Și să știți că în continuare sunt foarte atent la lucrurile astea. Da, recunosc. Avem polițiști care nu-și fac treaba sau care sunt implicați în astfel de acte. Avem, da. Da? Da. Îi știți? Sau dacă știți, spuneți că avem. Sunt obligat să știu ce fac polițiștii. Și ei încă funcționează sau cum? Sunt obligat să sesizez parchetul competent. Da, sesizați. N-avem nevoie de poliție coruptă. Cum comentați propunerea de instituire a obligației pentru polițiști, militari, inclusiv jandarmi, procurori, judecători, de a se supune testării cu scopul stabilirii prezenței drogurilor în organism? Atunci, atât la înscrierea la concurs, cât și la intrarea în serviciu. În ultima perioadă am văzut cazuri, situații da, de... purtătoarea de cuvânt. Din toate, aproape din de toate la forțele zonele, speciale. Din toate zonele Ministerului Afacerilor Interne, care efectiv au fost dovediți și prezentați consumatori de substanțe psihoactive. Iar sindicatele spuneau că e jignitor. Păi de ce e jignitor? Punctul meu de vedere e următorul. Nu ne face nicio plăcere să vedem astfel de colegi. Nu ne face nicio plăcere să vedem discreditează colegi care instituția, care din păcate. Care intră în sistem, în școlile de profil și sunt consumatori de substanțe psihoactive și nu numai de substanțe psihoactive. Iar punctul meu de vedere e următorul. Dacă legislația va prevede astfel de această obligativitate, ne vom supune acestei reguli. Da. Ăsta e punctul meu de vedere. Dar cum vi se pare oportun, potrivit? Având în vedere ceea ce vedem în fiecare zi și cum ni se prezintă situațiile... Da. Și eu sunt pentru. Așa. Și cred că orice cetățean, nu eu... Activitatea pe combatere a consumului de droguri. Avem o colaborare foarte bună cu colegii de la Serviciul de Combatere a Criminalității Organizate. Știți că Serviciul de Combatere a Criminalității Organizate este serviciu specializat în combaterea traficului, consumului. Avem o colaborare foarte bună. Le oferim colegilor noștri informații, date în legătură cu astfel de preocupări ale unor cetățeni, ale unor persoane, nu numai din județul Giurgiu. Dumnealor, știți, colaborează și lucrează pe delegarea procurorilor de la DICOT. Avem și noi activitățile de prevenire cu reprezentanții Agenției Naționale Antidrog. Avem acțiunile reactive prin colegii de la serviciu rutier.
așa cum spuneam mai devreme, în jur de 90 de persoane găsite de la începutul anului sub influența substanțelor psihoactive. Avem aparatele cu care testăm conducătorii. Dar n-avem procuror de ICOT la Giurgiu. Eu conduc doar inspectorul. Știu, știu. Dar n-avem procuror de ICOT și e mai greu să lucrezi, să mergi așa cu fiecare dosar la sub braț la București. Dar da, poate se îndură cineva și de noi. Fug de Giurgiu ca de dracu. Și știm de ce. Vreau să... și încă ceva că voiam să vă întreb. Cum apreciați inițiativa primarului? Ceva inedit și am înțeles că au copiat, încep și în țară să se inspire, de a înființa un, zic eu, un detașament antidrog prin aducerea, adică nu și-a ținut la sub braț doi consilieri personali, a adus doi foști polițiști din structura crimei organizate, care au ieșit din sistem prin pensionare, i-a adus și duc campanii și merg prin școli să-i facă pe copii să conștientizeze pericolul acesta. Eu cred că oricine își aduce aportul și contribuie la ceea ce prevenirea consumului de droguri în rândul copiilor, în rândul adolescenților, face un bine. Și e de apreciat inițiativa oricui în acest sens. Fiecare dintre noi cred eu că avem datorie atunci când constatăm că e într-adevăr un fenomen care ne afectează copiii. Da. Fiecare avem datoria și noi ca părinți în general, ca adulți, să combatem fenomenul ăsta al consumului de droguri. Deci eu am toată aprecierea pentru oricine desfășoară sau se implică în ceea ce înseamnă prevenirea consumului și traficului de droguri. Este chestiunea cea mai nocivă și care ne afectează societatea la această oră. Este părerea mea. Vreau să ne spuneți, am ajuns la finalul emisiunii, dar este un subiect pe care s-a comentat mult și anume acțiunea pe care ați avut-o în comuna Stănești cu mare desfășurare de forțe acolo, descinderi, percheziții, audieri, așa de ore. Ce s-a întâmplat acolo? Da, e un dosar penal, se fac cercetări, a fost prezentat în spațiu public, am și comunicat pe acest subiect. E un dosar care se află în supraveghere, în anchetă proprie, în urmărirea penală proprie a parchetului. Da. Nu pot să comentez foarte mult, pot să spun că e vorba de ceea ce înseamnă achiziții publice. De fapt, avem foarte multe sesizări, foarte multe plângeri, foarte multe dosare penale pe partea de achiziții publice sau modul în Stănești, care... Stănești sau toate comunele? Nu pot să spun că toate comunele. Nu, sau mai multe comune din județ? Avem mai multe comune din județ. Aveți de comune. Lucru. Să ne așteptăm la astfel de acțiuni ca cea de la Stănești? Noi avem un lucru, mai multe dosare penale. Avem foarte multe, asta voiam să vă spun, avem foarte multe sesizări cu care implică cercetări, urmărire penală la adresa unor unități administrativ-teritoriale, a reprezentanților, dar pe partea, în general, pe partea de achiziții publice. Modul în care au fost făcute achizițiile. Practic, modul în care se despre bani. Da. Iar această problemă pe care ați ridicat-o, adică acest dosar, face parte din dosarele, mai multe dosare pe care le avem. A pornit de la serviciul de investigarea criminalității economice. Serviciul de investigare a criminalității economice a fost delegat să efectueze acele activități, percheziții, audieri, ce s-a prezentat public în acel dosar penal. Da. Și nu în ultimul, de fapt ar fi cam ultimul subiect, DGASPCG, direcția Giurgiu. Da, Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului și Inspectoratul de Poliție Giurgiu au ținut o perioadă, câteva zile, dacă vă amintiți, în luna octombrie, capul de afiș al mai multor televiziuni. A fost subiectul minorului care a fost bruscat de polițistul, de colegul nostru, într-adevăr. Se discută și acum foarte mult despre acest subiect. Recunosc că este un subiect... Natalia Intoter, da? Așa, zic bine. Ministra... familiei.
A venit la Giurgiu, a mâncat din pilaful copiilor, nu i-a plăcut, nu știu, n-am mai auzit, nu știu precis ce este acolo, dar ne-am aflat iarăși în prim plan. Iarăși agentul de poliție, am văzut filmarea unde mai e polițist? Da, încă mai e polițist. Încă mai e polițist. Dar este, se află sub o cercetare disciplinară, da. Există un dosar penal acolo, într-adevăr, e o chestiune care nu ne-a făcut cinste. Am luat la cunoștință atunci cu ocazia acelui control care a fost prezentat în mass media. Să spunem că polițistul a agresat verbal și fizic, aș zice, o minoră și verbal mai mulți minori, adică de neauzit, nu se poate așa ceva. Nu pot să justific în niciun fel comportamentul polițistului, asta e clar. Nu pot să vin aici în fața cetățenilor, în fața dumneavoastră și să spun că am o justificare pentru comportamentul polițistului. De asemenea, la prima oră am avut o discuție personală cu polițistul, încercând să aflu de ce a avut acel comportament. Nu există justificare din punctul meu de vedere. Nu, nici măcar nu. Ce pot să vă spun, că într-adevăr acordăm o atenție deosebită copiilor minori. În mod special copiilor care sunt instituționalizați sau față de care instanța a dispus o anumită formă de protecție. Din păcate nu reușim, cel puțin noi, eu cred că noi nu reușim să temperăm anumite, să zicem, nu putem să stopăm sau să diminuăm din comportamentul nepotrivit al acestor copii. Ei sunt niște copii vulnerabili. Aveți multe sesizări care au un centru DGASPC-ul? Nu vreau să mă refer la sesizări care au un centru DGASPC. Adică, eu vreau să spun obiectul, vreau să spun următorul. Da. Avem sesizări care fac referire la comportamentul copiilor sau beneficiarilor din centrele DGASPC-ului. Avem sesizări de la instituții cu privire la modalitatea în care angajații din asistența socială au relație cu minorii. Avem sesizări de la angajații structurilor de asistență socială cu privire la comportamentul beneficiarilor. Da. Avem sesizări de la cetățeni în ceea ce privește comportamentul beneficiarilor și al minorilor în societate. Și în legătură cu conducerea. Nu? N-a fost. Avem tot felul de sesizări. Avem sesizări în legătură cu copiii și asta ne îngrijorează foarte tare, cu anumite fapte ilegale pe care ei le săvârșesc când pleacă din centre. Pentru că avem foarte multe sesizări că ei nu se întorc la ora la care trebuie în centrele de tip familial. Acordăm o atenție deosebită, v-am spus, avem un polițist psiholog care a fost mutat la Poliția Municipiului Giurgiu înainte să iau la cunoștință de acel eveniment, tocmai de a intra într-o relație cu acești copii și a reuși să temperăm aceste plecări ale lor, pentru că ne îngrijorează foarte tare. Ei pleacă cu bună știință, dar noi tratăm aceste plecări ale lor sau faptul că nu se întorc în centre ca niște dispariții. Da. Este o problemă și o să mai discutăm despre asta. Vreau să vă smulg promisiunea că veți mai veni. Vă mulțumesc pentru prezența în platou și vă mai aștept. Și ce să vă spun, succes! Și eu vă mulțumesc, mulțumim. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost ediția din această seară. Vă mulțumesc că ați stat alături de noi. Rămâneți cu TV Giurgiu. Numai bine!